Ok, salutare bă băieți, cu voi este Eduard Dracomir și bine v-am regăsit la un nou episod, la o nouă serie pe minunatul server al nostru. Încă nu are un nume serverul, dar sperăm ca pe viitor să-i facem un nume. Astăzi, fraților, voi vrea să lucrez la casa mea, pentru că până acum la mine pe server am avut două, de una m-am plictisit, una am dat-o altor persoane și da, mi-am săpat aici o groapă și pot spune că am gândit-o puțin cam prost când am săpat-o, dar e ok. Aici jos, precum vedeți, avem o minunată, un minunat de fapt cave în Minecraft. E foarte mare, sincer te pierzi foarte ușor în el, nu l-am explorat, dar văd că am găsit iron și de ironul ăsta chiar am nevoie. Am găsit și niște diamante pe acolo prin apă, pentru că fix pe aici, dacă mergem înapoi de unde am coborât de pe scările respective, o să dăm de tot așa un cave, dar plin de apă. Și acolo am găsit niște diamante, dar sunt șanse foarte mari să murim, dar pe viitor sper să le iau. Bun, aici o să fac o mică trecere, o să merg sus după niște lemn, dar trebuie să-mi fac scările. În acest episod voi vrea doar să... Bine, o să am și puțin lag. E ceva normal pe server cu vreo 15 persoane. Dar vreau ca să merg, să îmi fac acum baza, cum ar veni. Va fi aici. Am zis că dacă tot mi-am făcut-o sus, odată o casă normală, odată mi-am mai făcut, până să pot să vă spun, odată mi-am făcut ca un fel de cetate, mi-am făcut. După aia, eu știu, nu mai știu, mi-am făcut o grămadă de lucruri. Dar am zis că, bă, parcă nu mai îmi plac. Și așa că dacă tot îmi fac alta, am zis să o fac sau de la început, dar să o facem ca lumea. Cei de pe server nu știu că sunt pe server, adică ei știau că m-am lăsat de Minecraft și că nu o să mă mai găsească pe acest server. Dar uitați că am reajuns din nou pe server. Bun, groapa care o vom face, sună așa, casa subterană. Vreau ca să o acopăr atât de bine și chiar mi se foarte curios să văd după cât timp o să-și dea seama că încă mai sunt activ pe server, pentru că numele meu am schimbat și o să mă dau cu totul și cu totul altă persoană. Dar dacă pentru cei dintre ei care mă urmăresc pe YouTube o să-și dea seama mult mai rapid, dar când o să afle vreau ca să îmi păstreze identitatea ascunsă. Bun, zic că e destul de mare, adică la 2-3 lucruri câte o să le am, o să am pe aici, nu are rost să o fac mult mai mare. Bun, trebuie să merg sus după niște lemn, pentru că nu am nimic lemn la mine, am dar foarte, foarte puțin. Și da, oricum voi vrea să fac scările și să sap groapa, dar după aia mă pun să fac scările, după ce am săpat, după ce sap groapa asta, să fac cu pickaxe-ul de iron. Și nu știu dacă mai pot să iau diamantele alea, dar eu nu mai am nimic la mine, că așa ca idee. Diamante nu mai am nimic la mine, deci suntem practic o luăm de la 0 pentru a doua oară. Bun. Frumos, facem și aici și da, nu mai lungesc atâta cu vorba și revenim. Bă băieți, deci lucram așa la casă și ia uitați-vă, uitați-vă aici, diamante. Și plus că în cave-ul ăla de apă de care v-am spus mai avem diamante. Dar da, într-o zi o să le iau, pentru că oricum le iau. Am nevoie de ele pentru că nu mai am absolut nimic la mine. Și înseamnă că am început foarte bine. Cave-ul ăsta este foarte mare, oricum vom avea foarte mult de explorat prin el. Și
După ce vom termina casa, să-i spun așa, voi începe să le explorez, dar aștept acum să vină un ajutor să-mi aducă niște bețe, un crafting table, ceva ce mai trebuie ca să pot să iau diamantele. Și na, până atunci, precum vedeți, nu am terminat de pus toate scările în sus. Dacă ne urcăm și mergem frumos, o să vedeți la un moment dat că se termină, pentru că încă nu am ajuns să le pun pe toate și sper să reușesc să le pun acum cât mai repede. Bun, am mai 60 de bucăți, sper să-mi ajungă, iar am probleme cu astea. Punem aici. Fac. Sau îl pun aici. Perfect. Ok, bă, fraților, revenim cu un update. Am urcat pe scări să merg să fac rost din niște lemn, să pot să-mi fac pickaxe de iron. Și ce credeți? Mare vrăjitoare, frate, și creeper lângă. Și era să mor. Dar nu asta contează. Mă gândeam acum cum să fac să acopăr toată zona asta. Adică să o fac cât așa, cât mai secretă, dar cred că știu, o să fac un fel de scări ca să urce frumos în sus și practic cumva o să văd într-un loc o să o ascundem. Vedem cum ascundem toată structura asta, cum o facem, dar o să am nevoie de foarte mult dirt. Dar până atunci mergem să facem rost de lemn pentru a ne face pickaxe de iron și să luăm diamantele în episodul acesta. Let's go! Ok, am găsit și un copac, atât ne trebuie, doar unul, numai bine ne mai facem și cu puțin lemn. Să facem și un crafting table, numai bine cu ocazia aceasta. Bun, luăm tot lemnul. Perfect. Nu zic că nu mai am loc în inventar. Da, o să renunț la astea două. Foarte. Arunc sticluțele astea atunci. Și voi vrea să fac un fel de coș de gunoi în Minecraft. Voi vrea mai exact să iau niște lavă, trebuie să fac rost și de o găleată. Iau niște lavă, punem niște chesturi deasupra. Facem o groapă unde punem lava. Și atunci în chesturile alea punem tot felul de chestii care nu ne mai trebuie. După ce s-au umplut chesturile, spargem chesturile și absolut tot ce nu ne mai trebuia și au fost puse în chest, pickaxe-uri și eu știu, bucăți de lemn, oase, tot va arde în lavă, în afară de netherite, bineînțeles, dar vă dați seama că nu cred că aruncă nimeni netherite-ul. Bun, mergem acum jos să ne facem crafting table-ul, să-l punem acolo și să luăm diamantele, toate diamantele care le găsim. Ok, am ajuns jos, facem rapid și crafting table. Oh, am un steak, nu știu de unde e ăsta, cred că mi l-a aruncat unul dintre băieți, dar nu contează, le luăm frumos. Facem crafting table-ul din ce am adunat noi de aici și da, logic, vreau să fac un chest măcar, ca să pot să pun toate astea. Perfect. Bun, îl punem aici în colț. Bețe n-am, facem acum una și fac. Bun, avem pickaxe-ul de iron și să luăm diamantele. Un diamant, 2, 3, 4 diamante.
Ok, văd că nu am loc. Opa, n-am loc și vreau ca să ajung repede la acest, să am toate gunoaiele care le-am pe aici în inventar și să iau diamantele. Perfect. 4 diamante, frumos. Acum haideți să mergem, pentru că știu că în zona aceea cu apă sper doar să nu mor. Oricum era să mor. Și să luăm toate diamantele pe care le găsim. Cred că un diamant, 2, dar să fac o ușă ca să putem să nu murim de... Dar să fac o ușă ca să nu murim. Bun, facem, dar nu mai am un loc unde să le mai pun. Mă stați așa să pun toate chestiile astea. Trebuie să fac rost de dirt. Am dirt de fapt, ca să pot să-mi fac o grădină subterană. Numai cu copacii ăștia cred că o să fie mai greu dacă îi fac subteran. Dar nici afară nu pot să-i fac. Vedem noi cum facem. Bun, avem loc în inventar. Facem ușa de care am spus mai înainte. Mai exact 3 bucăți de uși. Este foarte bine. Bun, acum o să fie nașpa. Ok, fraților, după foarte mult stres, să spun așa, și după foarte multe încercări, am reușit să ajungem la diamante, așa că să vedem. Un diamant, 2 diamante, 2 diamante. Bun, acum practic dacă mor, pentru mine nu mai este niciun fel de problemă. Bă băieți, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să bușiți butonul de like. Dacă mai vreți episoade la fel, bușiți butonul de like. Și noi ne vom vedea